Eccoci qua ragazzi, il orto di Dimitrie. Ia că aici bostane sădiți. Aici alea de ceapă. În partea asta altă niște verduri. Și aici e gata pentru patlajele. Ia ca și saraiul. Fatto tutto a mano. Pure il cagnolino. Ehi, come ti chiami? È un po' storto però, pazienza. Ia ca și în sarai, masa, lemnele. Scaunul pentru bronzat. Și Gheniu, cum merge lucru? Le pus iară? Ia că și aici masa. Dar ce vrei să faci? Ia că și rozele.